De când a fost, Ia vezi. Da. Muzulița de alun, firai dorului nebun, toată ziua stai pe drum, mai odihnă nici de cum mai mare. Toată ziua stai pe drum, mai odihnă nici de cum mai de când te-ai prins pe mine, mă cunoaște oricine. Eu spun tot ce mă doare, tu mă vira drumul mare. Da, filmează, vezi? Bă, vă spui pe mine aici, lângă nenea. Ia așa, bagă de acolo. Stai așa puțin, stai așa, stai.